Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. În sfârșit suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru o perioadă un pic mai scurtă, perioada 8-12 iulie. De ce? Cu mulți dintre voi, dragilor, care sunt abonați permanenți ai acestui canal, ați văzut că am lipsit. Nu știu dacă la voi am spus, aveam încă probleme încă de la ultimul set de lecturi, niște probleme cu ochii și acesta a fost motivul pentru care n-am putut să fiu prezent aici lângă voi, dar am revenit, suntem împreună și am zis să nu pierdem săptămâna asta și să vă zic ce vor cărțile să îmi arate. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, fiind o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi și, desigur, încă de la început vreau să vă mulțumesc tare, tare, tare mult pentru înțelegere, pentru răbdare și pentru toată susținerea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, și cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate aceste lucruri, haideți să vedem, dragilor din Balanță, ce este important de știut pentru voi în perioada 8-12 iulie. O schimbare. O schimbare este importantă. O schimbare vis-a-vis de niște documente sau de o situație judiciară, legală, în care veți avea un sprijin important. Hei, haideți să o luăm cu începutul, să vedem. E ceva într-adevăr care se schimbă, care aduce ceva nou în viața voastră și vă aduce chiar o energie pozitivă, aș spune. Cumva, aceste schimbări le veți simți ca venind într-un mod cât mai natural. Adică sunt schimbări pur și simplu pozitive, dar în același timp curate, limpezi. Cum am mai spus, putem vorbi schimbări la nivel de justiție, la nivel de decizii oficiale, la nivel de situații care încep să se regleze, situații care implică anumite acte, contracte, da? Lucruri care se vor face, se vor rezolva în acel mod corect și echilibrat. Chiar puteți să semnați unii dintre voi anumite contracte, tot felul de documente de-astea importante, nu știu, că e contract de închiriere, de cumpărare-vânzare, cam tot ce ține de situații legale, administrative, da? Sau de luarea unor decizii cât mai corecte și cât mai asumate, în așa fel încât o situație să se echilibreze și să se așeze într-un mod cât mai corect. Pe de altă parte, lucrul ăsta ori vă face pe voi să fiți mult mai hotărâți, mult mai determinați, ori există o energie care îți aduce un suport și a fost un suport constant pentru voi, o persoană, un prieten, un partener de viață, cineva din jurul vostru care are vis-a-vis de voi o prietenie sinceră și care are ocazia să arate că este un prieten adevărat sau că este un partener sincer și loial. Pe de altă parte, aș spune că sunt persoane care în anumite situații, poate nu tocmai plăcute, au rămas alături de voi.
și care în permanență vă susțin. Este cineva care chiar și atunci când nu v-ați dorit prezența sa, totuși a fost alături de voi. Poate că nu ați reușit să-l observați, să-l vedeți, să-l vedeți. Poate că în aceste zile vă veți da seama de fapt de valoarea acestei energii. Haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru voi, dragilor, din balanță în săptămâna sau în perioada, mai bine zis, 8-12 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem un 4 de spade, un paj de spade, îndrăgostiții, 2 de spade și surpriza perioadei. Dragilor, la voi aceste zile, această perioadă va ține foarte mult de mentalitatea voastră, de rațiunea voastră, de modul vostru de a gândi, cum veți percepe voi lucrurile la nivel mental și cum veți acționa. Haideți să vedem ceva important, pentru o decizie importantă pentru cei aflați în cuplu. Dar haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din balanță, 4 de spade. Clarificăm pajul de spade. Clarificăm îndrăgostiții. Clarificăm 2 de spade. Să vedem ce vă pune pe voi la îndoială. 2 de spade, te rog. Nu cred. Haideți să mai scoatem încă una. Clarificăm 2 de spade. Un 2 de spade care se clarifică cu un alt 2 de spade. Clarificăm 2 de spade. Multe. Ia să vedem. Și clarificăm surpriza perioadei. Care este surpriza perioadei? Bun. Haideți să vedem. Pe partea muncii. Pe partea muncii, nu știu dacă mulți dintre voi se află ori într-o călătorie, ori în concediu, ori într-un concediu medical. De ce? Pentru că ceva s-a schimbat vis-a-vis poate de la locul de muncă, de șefii voștri, sau poate ce este interesant aici, avem zodia Berbec, poate vă spune ceva. Cert este că ceva s-a schimbat important la locul de muncă cu ceva timp în urmă. Ori că voi ați profitat de schimbarea asta bruscă, nu știu, că a fost o restructurare, că a apărut ceva neașteptat, o colaborare nouă poate cu cineva foarte bine organizat, nu știu dacă în domeniu, poate să fie în domeniu, într-un domeniu unde se poartă uniformă, indiferent ce fel de uniformă. Cert este că cu împăratul aici putem vorbi de cineva care are o anumită autoritate, foarte disciplinat, foarte responsabil și care pe voi cu 6-le ăsta de spade v-a făcut să, cum să spun eu, începeți să depășiți un pic anumite obstacole pe care ați trecut pe plan profesional, să reușiți poate, nu știu, să încheiați poate un proiect dificil, să treceți peste anumite conflicte la locul de muncă, dar acest personaj a avut un rol important. Schimbarea, de fapt, în viața voastră profesională vine cu această energie. Lucru care vă face în acest moment, eu așa tind să cred, cu 4 de spade, că e o perioadă de retragere, o perioadă de răgaz,
o pauză de la lucruri importante, o retragere temporară pentru a vă reface, pentru a vă pregăti poate o strategie profesională. De asta spun că e posibil ca unii dintre voi să vă aflați încă, nu știu, într-o perioadă de pauză, concediu, chiar dacă poate să fie și, mare atenție, un concediu chiar medical. Dar tind să cred mai puțin acest lucru. Dar e clar că voi vă veți întoarce cu forțe proaspete. Pe partea banilor avem un paș de spade, care vorbește de o abordare foarte activă legată de bani. Cum? Nu știu, explorați noi modalități de a câștiga bani. Aveți câteodată idei noi, uneori chiar riscante, dar parcă sunteți îndemnați, dom'le, da, ia să încerc. Văd ce funcționează, ce nu funcționează. De unde vine această tendință a voastră? Nu veți face oricum. Ideea asta de a produce mai mulți bănuți, culegeți informații din stânga și din dreapta. Să vedeți dacă se întrunesc, ca să zicem așa, toate detaliile necesare ca voi să vă puneți planul în acțiune. Provine de la faptul că voi la un moment dat cu treiul ăsta de monede aș zice că ați avut un posibil câștig. E adevărat împărțit. Nu știu, ați avut ori vreo echipă, ori ați fost implicați într-o anumită organizație, proiecte în general în care s-a colaborat, nu ați fost singuri. Da? Nu ați fost singuri și lucrul ăsta a fost așa o muncă în echipă. Totuși, vouă vă vine ideea, știi, poate că ar fi mai bine să lucrez pe cont propriu și să-mi câștig banii să nu se mai împartă. Da? Să găsiți o soluție, să spunem așa, în care totuși să acest proiect, această idee a voastră personală să vă aducă un venit nu neapărat împărțit în 20 de locuri. Pentru cei care sunteți într-o relație, avem îndrăgostiții, o decizie. O decizie importantă, nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Ce se întâmplă aici? De unde provine această decizie atât de importantă? Ceva s-a întâmplat. Nu știu dacă partenerii voștri au vreo legătură cu aceste zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar aici s-a întâmplat ceva care pe voi v-a făcut să lăsați în urmă anumite sentimente importante vis-a-vis de această persoană. E ceva aici care v-a dat cu virgulă. Au apărut situații dinamice, evenimente total neașteptate, poate vești, care poate v-au făcut să acționați impulsiv, care au generat anumite neînțelegeri, poate că uneori, nu știu, v-ați grăbit prea mult și nu ați acordat atenție sau nu ați acordat timp legăturii voastre. Cert este că ați luat decizia să renunțați pur și simplu. Să renunțați pur și simplu. De aici provine această decizie atât de importantă. Optul de cupe ne vorbește de un moment de distanțare, de reevaluare a relației și a faptului că parcă voi simțiți că nu mai primiți ceea ce aveți nevoie sau că pur și simplu v-ați decis să vă detașați emoțional de partenerii voștri. Asta nu înseamnă neapărat că e gata. Mai ales dacă vă regăsiți cu ceea ce vă spun eu aici. Pentru că optul de cupe, e adevărat, ne arată un moment de distanțare, un moment de renunțare. Dar în același timp
Ne vorbește de comunicare sinceră cu partenerii voștri, despre a afla de fapt nevoile și limitele fiecăruia. Îndrăgostiții în această situație îmi vorbește despre o anumită dependență emoțională totuși pe care voi o aveți. Poate puneți anumite idealuri mai presus de realitatea propriei voastre relații și uneori poate evitați să vă confruntați cu celălalt, nu neapărat într-un mod violent, ci pur și simplu într-o discuție sinceră, lucruri necesare pentru ca relația să se mențină cât mai armonioasă. Este adevărat, din câte văd eu aici, voi vreți să construiți o relație bazată pe înțelegere, pe valori comune, dar se pare că totuși există șansa ca voi chiar să discutați deschis despre viitorul vostru, despre planurile voastre în comun și eu aș spune că vor exista niște gesturi foarte concrete. Chiar puteți petrece puțin timp împreună pentru a clarifica toate aceste lucruri. Eu nu știu dacă decizia voastră de a lăsa totul în urmă este definitivă. Asta în funcție de fiecare ce își dorește. Acum, foarte interesant, pentru cei singuri, avem un 2 de spade, care din câte am văzut s-a clarificat cu un alt 2 de spade, iar la rândul său cu 9 de cupe. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că voi ați avut la un moment dat o împlinire emoțională, ați avut încredere în voi, v-ați bucurat de viață, v-ați bucurat de experiențele voastre personale și de o oportunitate care v-a adus o posibilă relație destul de armonioasă. Ați simțit voi o vibrație foarte pozitivă. Totuși ceva refuzați să vedeți cu acest 2 de spade. Simțiți că nu sunteți pregătiți să vedeți o anumită realitate, că nu sunteți încă pregătiți să vedeți foarte clar o situație sentimentală, refuzați să vedeți o realitate vis-a-vis de o situație romantică posibil, negați să alegeți între ori două persoane și aveți această tendință de a vă proteja emoțional, de a nu rămâne afectați în urma propriei voastre decizii. De ce? Pentru că ați început să simțiți ceva vis-a-vis de o anumită energie. Ați început să simțiți, să vedeți că vă puteți bucura de viață. Ați început să simțiți că există și lucruri armonioase, că există vibrații pozitive. Dar, cum am mai spus, e 2 de spade la puterea a doua. Și îndoiala e bine înrădăcinată în sufletul vostru. Acum, cărțile, vedeți, se repetă un blocaj care există de ceva vreme. Acela în care voi nu vreți, e ca și cum vă e teamă că și dacă accept, și dacă mi se întâmplă la fel, și preferați să nu vedeți. E ca și cum ai zice, dacă închid ochii și nu mai văd, înseamnă că nu mai există. Ca copilașii ăia mici, nu? Ați văzut, când închid ochii, nu mai mă vezi, mami. Cam așa și la voi, făcând o analogie. Acum depinde foarte mult de voi, pentru că asta nu va dura la nesfârșit. La un moment dat va trebui să deschideți ochii, va trebui să vedeți realitatea din teren și poate că va trebui chiar să și faceți o alegere. Surpriza săptămânii o aduce acest rege de spade, provenit dintr-un 7 de cupe. Foarte interesant, se pare că ieșiți în sfârșit dintr-o perioadă de confuzie.
dintr-o perioadă în care nu știați ce o să se întâmple, ce o să alegeți, ce decizii, alegeri o să vină în viața voastră. Iar acest rege de spade vine, de asemenea, ne vorbește despre lucruri legale, despre oameni de stat, oameni cu autoritate, despre ceva care va aduce un pic de claritate în viața voastră. Da? Este poate o decizie care vine și care va echilibra și te va scoate din această stare de confuzie. Dă foarte mult cu cartea Justiția. Nu știu dacă e vorba neapărat de voi sau de cineva, tot cu legătură în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Haideți să vedem acum și care este mesajul pentru voi, pentru această perioadă. Alege înțelept sau ceea ce tu îți dorești, dorește-ți cu înțelepciune. Avem numărul 44, dragilor. Un număr care este, mulți nu îl consideră neapărat un număr maestru. Normal, numerele maestre se opresc undeva la 33, alții îl iau în calcul. Cert este că e ca și cum cineva vine și spune: poți să-ți îndeplinesc 3 dorințe. Trebuie să alegi foarte înțelept ceea ce îți dorești. Trebuie să manifesti acele dorințe ale sufletului tău, dar să o iei la modul practic, ca ele să devină realitate, trebuie să o iei pas cu pas. Și să judeci lucrurile cumva într-un mod cât mai practic, da? Adică nu vă îmbătați cu apă rece. Este un îndemn făcut de către acest oracol al zânelor, care fix asta spune: alege înțelept. Da? Puneți dorințe care chiar se pot realiza, chiar dacă nu foarte repede, dar ele au posibilitatea să devină realitate. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această perioadă. Eu încă o dată vă mulțumesc tare mult pentru prezență și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca iubirea, credința, pacea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.